Marco, felicitări, ești în mare formă, ai dat astăzi golul victoriei cu Ghior, ai mai dat două goluri cu Mușcelu, trei goluri în trei meciuri amicale. Pare că menții forma din sezonul trecut. Mulțumesc, da, nu pot să spun că sunt 100%, cum și ca echipa, nu... Încerc să dau mai bine fiecare antrenament, fiecare zi. În două săptămâni începem și trebuie să fim 100% în două săptămâni. Eu personal mi simt bine, ok, picioarele sunt puțin grele și asta e normal, dar echipa arată bine și sunt fericit. Ce înseamnă pentru un fotbalist un cantonament de două săptămâni? Bine, tu fiind un jucător străin, ești plecat de acasă tot timpul. Da, totuși, un cantonament în care faci antrenamente în fiecare zi, cum e pentru tine, fizic și psihic? Mie personal mi place cantonamentele pentru că mi place rutina că am fiecare zi, fac antrenamente, fac sala, mănânc bine. Personal place, dar cum ai zis tu, sunt departe de acasă oricum. Și e ok, 12 zile nu e mult, în Rusia am făcut mult de o lună și e ok, frumos, vreme, hotel, tot în regulă. Spune-mi, cum a fost toată perioada asta pentru tine? Ai câștigat titlul de golgheter al României, ai fost în echipa sezonului, te-a afectat cumva, nu știu, toată această atenție primită după câștigarea titlului de golgheter? Nu cred, nu, pozitiv, da, posibil că am motivația în plus pentru acest an, pentru că am făcut un lucru bun pentru echipa și pentru mine, dar cred că echipa acest an poate fi mai sus, pentru asta ne gândim de acest sezon și personal mi simt foarte bine, cum am zis, pentru acestea doar asta e trecut, fotbal merge repede și vedem ce se întâmplă în următor sezon. Când ai semnat cu Rapid, dar vreau să-mi spui sincer, te-ai gândit vreodată că vei fi golgheter? Tu, neavând foarte multe goluri în fiecare sezon acela, adică nu cred că ai dat mai mult de 10 goluri într-un sezon înainte, te-ai gândit vreodată că vei fi golgheter României? Da, a fost puțin, cum se zice, obiective mare, you know? Like, maybe exaggerated objective, dar... Am crezut în mine, asta e clar, doar nu am gândit posibil că să fiu primul, dar am început bine când am venit primul meci și după, ok, și anul ăsta am jucat mai multe minute de când joc fotbal și am avut încredere de totul staff și jucătorii și am făcut treaba bună și sper că acest an își fac din nou. Dar pe finalul sezonului, când erai în luptă cu Companio, simțeai un puțin presiunea asta de a deveni golgheter? Te uitai dacă el înscrie sau nu? Da, cred că normal, mi-ai uitat. Asta e normal, cred că când ești așa aproape de acest lucru, zic eu că un mare lucru pentru un atacant să fie golgheter de campionatul și da, am uitat la meciuri și a fost puțin presiune, dar am crezut în mine. Da, fiecare meci, da. Și după penultima etapă am luat galben și tot așa, dar cu Craiova am dat două goluri și am crezut în băieții că fac stop la Companio ultima etapă și așa a fost și da, sunt fericit. Știm cum au fost reacțiile aici în România, însă vreau să știu cum au fost reacțiile în Croația, din partea oamenilor, din partea presei, cum... Cred că ai fost singurul golgheter croat din toată Europa, din câte știu, nu? Da.
Eu am făcut 22 și Livaia în Croația a făcut 18, cred. Și da, a fost, am făcut multe interviuri și a fost frumos și anche la fel în orașul meu și a fost reacție bună, ce să zic mai. Interviuri care interviuri, dar cineva de la echipa națională te-a contactat? Nu. Da, Ștef, am vorbit cu agentul meu și a zis că România nu are mult respect în sens cu echipa națională. Tot știu unde joacă jucătorii din Croația în top ligă, Liga 5, în Spania, în Bundesliga, în Anglia și e greu să ajungi, dar eu zic că puteam fi acolo, nu pentru posibil titular în lot, dar cred că am meritat, doar asta. Trebuie să demonstrezi și sezonul ăsta, poate dacă îmi scrii iară 20 de goluri, te va lua în seamă. Vreau să te întreb, în care dintre campionatele mari ale Europei te-ai vedea? Uite, Brown, de exemplu, zicea că tu ești singurul jucător din lotul ăsta pe care l-ar vedea în Bundesliga. Că tu ai calități de Bundesliga. Tu unde te-ai vedea? A, bine, tot campionatul sunt... Eu am jucat în Italia, în Serie B. Doar eu zic, Italia mi place mult. Bine, și Bundesliga, Anglia, ce să zic, mai e de top, nu știu, posibil Serie A pentru mine place, la aproape din Croația, și cred că un Serie A sau Bundesliga, ok. Să sperăm că așa va fi după ce vei lua un nou titlu de golgheter cu Rapid. Zi-mi, cota ta pe Transfermarkt a crescut, acum ai devenit cel mai bine cotat jucător. Înainte să vii la Rapid aveai undeva până într-un milion sau în jurul a un milion de euro. Acum ai 2,5 milioane. Cum crezi că va evolua cota ta în continuare? A, bine, dacă joci bine, cred că va fi mai multă cota și nu fac multă, cum să zic, presiune sau nu mi pun pentru asta. Eu joc că mai bine că pot și la fel și echipa mi ajută și cred că vedem anul următor, cred că se joc, se fac goluri, asisturi, cred că va fi mai mult, dar nu mi-am pus presiune sau ceva pentru asta. Ai primit oferte în vara asta? Pentru acum nu știu, cred că nu, niciun concret pentru club, eu cum știu nu am primit. Vorbe așa și în club nu a venit oferta. Cum ți se pare treaba asta, ca golgheterul României să nu primească oferte? Astăzi la meciul cu Ghior, 3 jucători care au evoluat pentru Naționala României s-au transferat în Liga a doua din Ungaria. Cum ți se pare toată treaba asta? Bine, eu cred că prea devreme puțin, pentru că doar campionate aici la Balcan se spun începe așa devreme. Cred că în august acolo sau următor luna începe să fie mai serios tot cu transferuri. Cred eu, nu știu, dar vedem. Am încă două ani aici, contract, și nu mă preocup de chestia asta. Tu cum vezi fotbalul românesc, uite, în comparație cu cel croat? Bănuiesc că îl urmărești, nu? Pe cel croat. Cum vezi fotbalul românesc? Da, cum a zis, în Croația
cred că anche în toată Europa nu se respectă fotbal românesc. Nu știu de ce. Pentru mine România e mai mult peste Croația de campionatul, cu stadionele, cu fanilor. Nu știu, cred că peste, doar posibil că echipa națională, când nu joacă bine, tot se uită la echipa națională, de ce nu joacă Europa, Eurocup și mondialii. Cred că pentru asta nu e mult respect, dar cred că fiecare an crește România cum campionat. Sunt multe echipe acum, cred că acest an mai mult decât anul trecut, și cred că sper că acum în Eurocup se va califica cu Elveția, scuze, și vedem. A me place mult campionat. Știi că ne vom bat, sperăm să ne batem la titlu pentru nou sezon, astea sunt ambițiile noastre. Care crezi că sunt principalele contracandidate? Va fi un sezon foarte tare. Va fi, dar obiectivele sunt mai mari acest an. Și eu cred la fel, FCSB cu, nu știu, Farul a făcut multe transferuri, CFR, cred că 3-4 squadre cum Arnu, cum se zice, last year, anul trecut, da, și Craiova la fel, cred că top 5 că a fost anul trecut, se va fi bate pentru titlu, cred eu. Cum sunt noi tăi colegi? Sunt 6 jucători noi, pe Borja n-ai apucat să-l vezi încă, de-abia a venit. Cătălin ți-a dat o pasă de gol astăzi, Wydă, Cristea au jucat și ei destul de mult, Omar mai puțin. Cum vezi aceste transferuri și cum vezi jucătorii? Foarte bine, foarte bine. Eu cred că sunt băieții foarte, cum să zic, calmi, foarte ambiciozi și pentru asta au venit aici, pentru jocăm mai mult și pentru câștigare, pentru ajuta la noi. Și ok, Cata a dat pas azi și Cristea și Oaida au jucat foarte bine toate meciurile și cred că poate ajuta 100%. Tu în ce sistem te simți cel mai bine? Adrian Mutu a încercat mai multe sisteme, cu doi atacanți, cu un atacant, unde te vezi tu dând cel mai bun randament? Bine, da, anul trecut am jucat da singur, în fața, dar am jucat și cu doi, nu am favorite, să zic, joc cum spune mister, fac treaba mai mult că pot, bine și bine. Da, singur am jucat la CFR și aici, doar și cu doi e bine, știi? Doar că nu suntem doi atacanți vârfuri, unul e mai în spate, dar atunci și cu doi rimân în fața de singur, atunci e ok pentru mine, nu e un problemă. Asta tactica începe meci, după se face tot în teren. Prima etapă, peste doar două săptămâni, peste numai două săptămâni, cu Sepsi, ai dat un hat-trick la ultimul meci, nu? Cu Sepsi, acasă. Sau penultim, dar ai dat un hat-trick. Cum vezi acest debut? Bine, când jocam acasă cred că tot bine, dacă vine Real Madrid e la fel, cred. Și bine, cred că facem acum două săptămâni aici și vedem, ne pregătim meci, am jucat multe ori cu lor anul trecut și speram că câștigam.
cu prima etapă, pentru că e foarte important, important cum încep campionatul și sper că va fi tot în regulă. Ai participat la evenimentul centenar, un moment istoric pentru toată suflarea rapidistă. Ce ți-a plăcut, ce te-a impresionat, ce nu ți-a plăcut? Nu știu, cum a fost pentru tine acest eveniment? No, a fost foarte frumos. Eu am așteptat așa ceva de la Rapid, de la Giulești, pentru că lor fac spectacol fiecare dată și cred că pentru centenar a fost incredibil, incredibil. Am văzut tot, pentru că cine a jucat, cine a fost acolo și cine acum este aici. E foarte frumos. Tot am stat 6-7 ore acolo. Nu. A fost incredibil ceva. Marcos, mulțumim și îți urăm mult succes, să înscrii cât mai multe goluri și să fim campioni, de ce nu? Mulțumesc.